Salutare internet! Eu din nou n-am putut să vă arăt pe Ana. O să vă arăt în viitorul tutorial dacă răspunde la mesaje. Da. O să vă fac primul tutorial de Minecraft, care probabil o să-mi iese și bine. Așteptați. Bine, prieteni, n-am Minecraft. Asta nu este conectat nici măcar cu prieteni. O să vă arăt prima oară o închisoare pe care mie mi-a apărut în Minecraft. Se numește Mine de Prison 2. Am încercat să pun shed-ul la mai multe lumi și nu mi-au dat această Mine de Prison 2. Eu am mai spart prin ea. Aici erau multe cufuri. Am spart ca să ies și nu știu am multe vagoni de acolo. Este, pe din afară este foarte mare, o să vă arăt puțin de sus, ia uitați cât de mare este. Nu cred că cineva, chiar cât de expert ar fi în Minecraft, ar putea să construiască ceva atât de mare. Poate că da, dar în fine. Acum, dacă tot v-am arătat-o, hai să vă arăt ceva foarte interesant. În vara mea, Ana a încercat să-mi dea o lume de ei ca să mă joc eu în ea. Și am băgat sedul acela și mi-a dat mai multe... Am apăsat pe această săgetuță care ți-o dă când dai la sed. Dați puțin. Când dai la sed, îți apare această săgetuță, vedeți? Și uite, de exemplu, eu pun sămânță inventată. De asta inventată. Și apăs aici. Acum nu știu ce nu mi arată. Da, uitați. O să vă arate astea. Dacă dați la Survival Islands, o să vă dea pe Survival la toate. Astea sunt munți făcuți din clay. Acesta e un sat și acesta e un sat înzăpezit, în care o să găsiți și orășpărari. O să vă dea, dacă vedeți liniuțele alea de acolo, sunt de gheață, făcute ca niște clădiri de gheață. Și aici nu o să vă dea nimic, e foarte plictisitor. Bine, acum o să vă arăt câteva luni de ale mele, să vedem dacă vă plac și dacă vă plac dați subscribe, abonați-vă canalului și nu uitați să apăsați pe butonul de like. Asta este o casă pe care o începusem eu. Sunt un tutorial mai vechi ca să vă învăț cum să faceți o casă. O să vă învăț și pe asta altă dată. Să o faceți, este o casă pe care o puteți face pe survival foarte repede. Nu necesită mult și puteți să vă faceți chiar și pe creativ și să dați pe survival apoi, dacă vreți să vă fie mai ușor. Acum o să intru, de exemplu, pe survival cu Eva. Nu mai știu, n-am mai intrat pe ele, așa că nu mai știu bine care cum sunt. Bine, mi s-a încărcat. Ce făceam cu cubul de lavă în mână? Da. Nu știu unde era pusă casa și am pus lavă ca să creez obsidian. Păi, hai să vă intru pe o lume care chiar să fie ceva pe ea. Dacă și vouă vă place Minecraft, vizionați canalele, vizionați videoclipurile, dați like, subscribe și abonați-vă canalului. O să vă fac mult mai multe tutoriale, din care unele mai ciudate. Casa Mare 1. Am intrat pe ea. O să vă arăt o casă pe care eu am făcut-o pas cu pas. Și am făcut-o într-un mod cam ciudat. Aceasta este casa, după cum vedeți, este foarte mare. Asta cu tavanul alb. Am încercat să fac și o cabină de duș, dar nu mi-a ieșit bine din cauza pistonului lipicios și bla bla bla. În fine, nu mai contează. După cum vedeți cum intru înăuntru, este un hol, da?
Și am băr de Ender ca să-mi facă lumină în casă. Aici este o cămăruță, poate fi cămăruța invitațiilor dacă aveți invitați, dacă jucați cu prietenii. Și puteți intra și pe aici. Sunt uși prin toată casa care le unesc. Ui, aici am uitat să pun peretele. Aceasta este baia. Aici am uitat să pun peretele, se pare. Aici este o cadă, chiuveta și cu domnul wc. Aici este bucătăria, din câte vedeți am și un tort, am bări, aici m-am echipat deja, am piston lipicios, armură, săbii, aici am mâncare, un cuptor, un fânaț, da, blatul de la bucătărie și chiuveta. Și aici am, cum să vă spun, sala, am o canapea. Acesta este televizorul meu. De aici se stinge. Și tot de aici se și aprinde. Ca să aprindeți televizorul trebuie să intrați în cufăr și aveți aici tablouri. Și când aprindeți, puneți rapid, stați așa, un tablou și gata, televizorul aprins. Și dacă ieșim pe aici, ajungem iar în hall. Deci sunt uși care ajung prin toată casa. Pun și câteva tablouri, este prea mare. Așa, ca să fie frumos. Așa. Și aici, după cum vedeți, am încercat să fac și o casă care să fie făcută din aur și cu diamant și cu smarald. Am încercat să fac, da? Dar n-am mai terminat-o. Dacă vreți să jucați cu mine, nu trebuie decât să lăsați în comentarii. Și într-o zi o să vă dau și adresa de Facebook, după ce o să fac mai multe tutoriale. Să vedem, poate o să vă dau și adresa de Facebook și putem să ne împrietenim. Dacă vreți voi. Aici, pe undeva mi se pare că am făcut și o casă ascunsă în munți. Da, aici am făcut o casă ascunsă în munți, care se deschidea prin pistoane lipicioase. Stați că nu mai găsesc, probabil că nici n-am făcut-o pe mapa asta sau probabil că am pierdut-o. N-am mai intrat de mult pe mapele acestea, deoarece n-am mai jucat chiar atât de mult Minecraft cum jucam înainte. Și puteți să vă luați Minecraft pe telefon, tabletă, calculator, laptop. Eu nu mi l-am luat singur, bine aici, da, mi l-am luat singur pe telefon. Dacă vreți să vă învăț cum să vă luați Minecraft, nu trebuie decât să-mi cereți. Nici eu nu știam până acum că pot să filmez, să fac tutoriale de Minecraft și de orice vreau eu, dar mi-a dat vara mea o adresă și ia uitați. Aplicația o să vă spun și pe ea într-o zi. Și hai să vă arăt altă lume. Stați așa puțin să se încarce. De exemplu, stați așa. Hai să vă arăt piramida și casele din deșert. Am găsit 2 saturi de villageri și am găsit și o piramidă. Ia. De ce mai are un villager? Am murit în cactus. După cum vedeți, aici este un sat. Acolo, aici în cerc este piramida. Și aici este alt sat. Hai să vi-l arăt pe ăsta. Este la fel ca satul normal, dar numai că este făcut din gresie. Da, așa se numește materialul ăsta, gresie. Deci este la feluț ca un sat normal, dar numai că este făcut din gresie. Din gresia asta. Wow, dar mulți villageri mai mor în cactus. Se face de noapte. Aici mai este încă un sat, vedeți, la fel, grădină, pământ. Hai să vă arăt piramida. Nu în fiecare zi ai norocul să găsești o piramidă. Deci, dacă găsiți o piramidă, salvați-o și aveți grijă să nu îi se întâmple nimic, deoarece este un
O comoară neprețuită. Piramidă, nici nu vă dați cu seama cât de norocoși ați fi dacă ați găsi. Deci, aici mă referam, asta este o capcană. După cum vedeți, a explodat deja tot. A explodat. Super. Pe aici sunt câteva încăperi mai ciudate, care nu duc nicăieri. O să găsiți și niște scări care duc pe acoperiș. Nu mai știu pe unde sunt. Da, pe aici duc amândouă pe acoperiș. Nu mai e nici nimica secret, nici nimica. Nici o cameră secretă. Aceasta, așa arată piramida de pe din afară. Este un fel de templu. Acum poate mai am ceva mai interesant să vă arăt. După cum vedeți, am filmat 11 minute și 15 secunde. O să vă urez sărbători fericite, deoarece filmez în ziua de Revelion. Astăzi are Revelionul. Și m-am gândit să vă filmez un tutorial special în care să vă arăt câteva lumi. Eu țin foarte mult la Minecraft și sper că și voi la fel. Da, lumea aflară. După cum vedeți aici, am dat drumul la animale ca să le omoare câinii mei și să pun altele. Nu mi-a luat chiar atât de mult să fac această casă. După cum vedeți aici am toate animalele. Am chiar și uși polari. Am și câini. Pe aici, dacă intru pe aici, am o grădină interioară. Se pare că afară plouă și se aude foarte urât, nu aici în joc. Am aici de toate. Dacă intru pe aici, după cum vedeți aici am niște frumoasuri. Aici trebuia să fie sufrageria. Aici este atelierul meu. Un măgar pe care n-am adresat, dar am să mă pe el. S-a terminat ploaia. Pe hartă nu prea încape tot ce e aici. Bine, de fapt încape pe hartă tot ce e aici. Uitați cât de mare este. Ia ceva timp să construiți așa ceva. Mi se pare că am o hartă făcută. Nu am. Creează mapă. Ana Oaș. O să sunăm. Salutare, Ana, ce faci? Bine, eu deja am început să filmez tutorialul fără tine, am arătat câteva lumi și o piramidă pe care am găsit-o în Minecraft. Aceasta este vara mea, Ana, oameni buni. Le arătam o casă foarte mare pe care eu am făcut-o, cu loc pentru animale și tot. Și am creat o hartă ca să o poată vedea și ei. Cât de mare se vede de sus și să o vadă și pe hartă ca să vadă cât de mare am putut să o fac. N-am avut limite. După cum vedeți, nu se poate vedea întreagă, este prea mare. Am făcut și un videoclip la Slither, sper că l-ați văzut. Și acum o să vă mai fac încă un videoclip la același joc Slither ca să vă mai uimiți. Ana îi place și ei foarte mult să joace Minecraft și are cam aceleași jocuri ca și mine. Ea este în România, are și ea un blog de vară și un blog de peste tot și o să înceapă acum în anul 2016 cu înregistrări noi și cu un blog nou. Povestește-ne despre blogul tău, Ana. Hai să ștergem cu buretele tot ce a fost în anul vechi și să începem anul nou cu bucurii. Mulțumit, Ane, am aflat de aplicația asta și pot să vă înregistrez. Așa că, Ana, cum o să se numească noul tău blog în 2017?
Adică canalul lui Cristalul Înghețat. Bine, acum că m-am familiarizat. Acum că v-am familiarizat. Și mie îmi place cum sună. Acum că v-am familiarizat cu jocul, hai să vă mai arăt. Cu Ana.